Dacă îi dai 4x4 și low, treci ușor. Nu, zic în altă parte să mai intrăm până moalele astea. Aici? Mai tot la moalele astea. Îi dai low și 4x4 și nu te înămolești. E asta. Florin? Mai încet, dar urcă. Hai, dă-i.
Dă-te aici, nebunule.
așa la cu motoreta. Ia uitați-vă și voi, lupta, dragi. Nu mai am baterie la GoPro. Ce faci, bă? Păi dar nu mi-am baterie la mine, că eu dăm pe acolo cu sticul ăla. Ce mai zici, bă? O legăm? Ai zis că unele mai grele. Bă, eu încerc zigzag. Deci, Dacă vrei doar pe drept. bă, și cum vrei, mă, să faci zigzagurile alea? Mă, gen, o ridici un pic pe o roată sau miști. Da, mă, eu am... Dă-i! Era să dea pe spate. Da? Ia-o bă înapoi. Nu e că la concurs trebuie să se antreneze pentru concurs, că așa... Să facă zigzaguri. Ce faci, mă, bă, să iese de rău? Iese, dar nu vrea el să o lase înapoi.